Salutare domnule sau doamnă! Ei bine, după cum am spus și în videoclipul trecut, de azi o să filmez doar cu webcam-ul. Și astăzi ne jucăm Hobo Tough Life sau Absolvent al liceului Telecom, cum îmi place mie să-i mai spun. În caz că nu v-ați dat seama, o să jucăm din perspectiva unui boschetar și da, facem tot ce face un boschetar, adică bem când putem, mâncăm când putem și ne spălăm când putem. Dar hei, haide să ne jucăm, zic. Host New World. Ok. Gata, deja am început. Bă, mișto până aici. Nu mă plâng. Ia să vedem. Deci. Deja ne trebuie ceva ca să căutăm gunoi. Am înțeles. E super interesant. Bun, ok. Și aici e la fel. Deci. Avem 20 de bani. Bine, nu știu dacă cenți sau dolari, dar aflăm noi. Ce zice asta? Holy shirt. Da. Fireplace. Dar ce văd că nu vreau să le dau foc, vreau să le port. Nu vreau. Ok, deci noi asta avem, am înțeles. Lockpick, bun, hai, învățăm și noi pe parcurs. Și chiar aș vrea să fac o serie cu jocul ăsta, adică de mult... Yes, ok. De mult am vrut să joc și uite că acum am și șansa. Eventual vi-l arăt și vouă. Deci, hai să-i dăm drumul. Din câte știam, poți să-ți construi și casă, adică ar fi șmecher, știi, să ai un palat doar din carton. Ia pe tab, nu. Da, nu se întâmplă nimic. Ce e asta? Open. Ok. Bun, ce mai avem pe aici? Ok. Bun. Hai să vedem dacă găsim și niște oameni. Eventual să cerem câțiva bani. Să avem ce mânca. Ok. Textil. Cuie. Ce dracu mai e pe aici? Super glue. Bă, da. Inventar. Uite. Da. Bun. Ce avem pe aici? Ok. Energie, mâncare, moral. Alcool, ce mai avem? Speech. Mamă, câte chestii sunt pe aici. Bun, asta am înțeles. Useful junk. Da, nu știu ce să fac niciodată, nu m-am priceput cu sistemul de crafting. Bine, hai, deci măcar știm pe cât e inventarul. Trai un... Nu. Am înțeles. Nu. Bă, dar e mai greu decât pare să... Stai mă, și cum fac? Opa. Da, nu m-am putut abține. Voi apas. Close. Ce dracu se ia de aici? Nici nu pot să iau. Steel. Deci astea nu sunt ale mele, furt de alt boschetari. Ca lume. Steel. Bă, ești nebun. Da, bine, hai mai repede, că parcă văd că acum vine unul și îmi dă cu ceva în cap. Așa, hai și asta. Hai mă, mai repede. Bun, gata, am plecat de aici. Ce mai avem? Easy. Bun. Super glue. Un crafting material, da, nu mă interesează. Bă, dar eu vreau să cerșez neapărat. Dar dacă țin apăsat? Merge și dacă țin apăsat. Bun, perfect. Mă întreb oare ce se întâmplă dacă toată bara aia se umple. Bun, perfect. Hai să plecăm de aici. Unde naiba sunt? Ăștia s-ați boschetari? Da, păi da. Salut! Dacă îmi filmai nașpa. Go away! Am înțeles. Bun, deci ăsta e sediul boschetarilor.
Și nici nu știu unde mă aflu acum. Ceva hartă avem? Ah, uite că avem și hartă. Da, desenată cu carioca. Ups, quest. Da, am înțeles. 13 grade, vremea perfectă. Mă întreb oare unde mă duc dacă iau cu scările astea. Ajung în oraș? 1. Ce facem? Sau 2, sau 3. Nimic. Ah, ok. Hai bă, vreau să cerșesc, fugi tu mai repede. Opa, putem să și sărim. Avem și crouch. Că am găsit 2 oameni. Ia. Tac. Hello, I just could say experiment la... Cred că asta e varianta mai bună, că de obicei așa mă abordează bossitarii și pe mine în viața reală. Păi și hai. Choose. De ce trebuie să apăs nu știu. Hai mă! Bine, îi dăm pe prima, că văd că nu merge. Ok, da... Bun, am înțeles. Păi și acum ce? Ce? Hai că am făcut-o de oaie, hai la asta. Așa. Așa. Acum. Bă, ești nebun, am primit 10 bani. Opa. Let's go. Hai, mulțumim, să rămână. Dar eu vreau să știu ce trebuie să fac cu astea, adică ce... Asta e armă? Trebuie să fac și eu de asta. Dar cum fac, mă, că nu dau seama. Le iau și le duc aici. Nu. Nu. Epic jump, bă, lasă, dracu. Bun, și acum ce? Mediu. Newspaper club. Ce-mi trebuie, așa și de asta. Ok. Bine, până atunci, hai să mai căutăm prin gunoi ce asta. Inspect. Ce dracu. Păi și fac așa până când... Ups, stai ce-o. Taker. Așa, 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 așa. Ups. Păi și cât mai fac așa, că nu dau seama. Am înțeles. Ok. Da, e interesant, păcat că nu sunt foarte mulți oameni prin preajmă. Sau e... Bă, ești nebun, deci nici n-au apucat să-l abordez pe ăsta, că deja mi-a zis că n-are bani. Ok. Da, n-am făcut bine ce am făcut. Dar mie nu-mi place să cerșesc țigări. Nu-mi place să cerșesc țigări. Bine, nu-mi place să cerșesc nimic, nu-s cerșător în viața reală. Ce, bă, stai mă puțin. Poate. Acum! Se putea și mai bine. Mulțumesc și ție. Bă, trăiți-ar. Bă, ești nebun. Mamă, bă, dar toți mă refuză. Oh! Strategii? Ce strategie vrei, mă, și tu? Să mor tu că m-a băgat la bulă pentru a ta lup.
Da, mișto. Ce pot să fac aici? Da, nu, mulțumesc. Pot să dorm, dar nici nu trebuie. N-am hârtie și n-am hârtie specială, ok. Deci nici asta nu facem. Bine, acum vreau să ies. Bă, complicat mai e jocul ăsta. Ce mă, mi-a confiscat tot? Bă, nu cred. Aoleu. Hai bă, mai repede. Măcar am toți bani, cred. Astăzi, dacă se poate. Aha, mulțumesc. Cum consent, frate, oară, unde stai, unde e un... Nu, nu. Aha, aici. Păi și cum îi dau craft? N-am niciuna, n-am nici alta, am înțeles. Da, desigur. Opa, stai că stai polițai, nu ne băgăm. Inspect, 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 inspect. Le iau pe toate. Problema alta, că nu știu cum să mă întorc la sediu acum. Ăla e sediu, ba da, gata, știu. Niște bani, aha! Ok. Așa... Ok. Acum! Da, mulțumesc pentru nimic. Inspect repede că vine polițistul și ne amendează. Așa, bun. Bă, dar noi unul, mă, care să-mi dea și mie ceva. Așa. Ok. Ce strategie, fratele meu? Standard. Mulțumesc. Goodbye, da. Baft. Nu. Bă, da, greu mai faci bani în orașul ăsta. Nici nu știu cum se numește orașul. Da, desigur, uite acum. Cred că mă duc să mai fur ceva. Q. Stai. Nu! Bă, iar trebuie... Ai de capul meu, iar trebuie să fac toată treaba asta. Dar nu nimic, avem timp. Le iau pe toate. Așa, ce mai e pe aici? Bineînțeles. Așa. Iar le iau pe toate. Bun, și vreau să craftez ceva, dar nu știu ce. Mâncare. Păi și cum o mănânc? Sau am mâncat deja? Da, nici nu știu ce fac. Bandaje, cuie... Așa... Lipici... Stai că deja am căutat pe aici. Pe aici ce? Nu deocamdată... Guts, ok. Dieu. Ce Dumnezeu a fost asta? Ok, nici nu vreau să întreb. Ce să mai furăm? De fapt, cred că mă întorc eu la sediu. Cred că încă mă doare capul. Nici nu știu unde e farmacia să zici că, bă, pot să-mi și iau ceva. Ia, hai. Așa... Help and protect și dracu. Deci nu ne-a dat nimic pe game, înțeles. Ce zi mă asta, băi? Vin acum la tine. Nu mulțumesc. De fapt, ba da. Nu-i nimic aici, aici nu intru. Da, m-am scos.
Bun, acum chiar că trebuie să mă întorc la sediu. Sau nu? Ba... Da, nu, da, nu, și da, și nu. Și da, și nu. Aha! Hara, bun. Da, mulțumesc pentru nimic. Hai, bag-o pe asta. Hai, pleacă de aici. Ia, ce avem pe aici? Păi și trebuie să mă duc undeva, nu mi să craftez, acum că nu dau seama. Televizor spart nu trebuie, așa unul acasă. Aici nu intru. Aici nu știu ce mai bau. Mă interesează, așa. Sper să vă placă și vouă la fel de mult cum îmi place mie. Trebuie să iau la stânga. Ok. Hai mă, dă ceva. Hai mă, sau tu. 2-1 dacă si. Am înțeles. E. Bă, dar de ce tot îmi scade ceva? Că nu dau seama ce. Hai, du-te de aici. N-am chef de tine. Acum ați din ce în ce mai mulți oameni, dar niciunul nu vrea să-mi dea nimic, am înțeles. Bă, deci chiar așa niciunul? Prin față... Da, deja m-am pierdut. Salut! Da, nici nu știu ce am făcut acolo, dar e... Ups. Și acum ar trebui să iau la dreapta sau cum? Fireplace. Bă, dar nu vreau să ard nimic, nu mă mai întreba. Nu acum, nu acum. Ah! Pe bune? Hai, gata, pleacă, nu mai am ce să zici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Bun, nici ăla nu vrea să-mi dea nimic, ok. Ia să vedem cum stăm la statusuri, de fapt stai. Așa, 77, nu știu aia, așa... Da, nici asta nu știu. Păi ce pot să atac? Ups, stai că n-am vrut să fac asta. J, K, L, M, harta, N, B, P. Da, nu știu cum să atac în jocul ăsta. Ah, și ne-am întors la sediu, bun, perfect. Ceva de ciordi pe aici sau moca dacă se poate. Ok. Aici ce mai avem? Ah, am găsit-o de aia și pot să fac bută din ziar. Perfect. Nu știu ce e. Dar nici nu trebuie. Ia că a plecat șmecherul ăsta. Nu. Da, asta oare ne dă ceva? Nici atât. Și... M-am întors de unde am plecat cumva, aproape. 40 de bani, merge pentru început. Bun, bă, dar hai mă să facem și noi un cuțit ceva sau... Ceva acolo să ne apărăm. Ce asta? Wow. Asta e mă că acolo am fost. Te rog, zi-mi că aici pot să fac ceva. Salut!
încredere unii în alții. Ce... Bully, hai că da. Da, nu știu ce am făcut, quest updated. Ce quest updated? Drax. Visit Drax and try to get some furniture. Ok. Deci trebuie să găsim mobilă. Bădiș său. Dar nu vreau să ar nimic, nu înțelegeți? Nu, aici am fost. Sau nu, bă. Bun, deci. Crafting, ok. Nu mă interesează asta. Aici. Da. Nici aici. Nu știu, am 8 din 3 sau 3 din 9, când dau seama. Îmi trebuie 5 scânduri, ok. 3 ziare, de unde fac eu rost de ziare? Scânduri mă duc să fur de acolo. Dar de ziare nu știu unde să fac rost. Trebuie să mă tot de prin gunoaie, dar... Ce avem aici? Putem sări? Putem sări. Ok, ok. Bă, hai mă. Așa, bun, perfect. Ok, ce mai avem pe aici? Cuie, material. Bun, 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 bun. Presupun că trebuie și bani ca să construim chestiile astea. Ia să verific, să fiu sigur de o chestie. Ca să... așa. Ba nu. Ok. Da, deci uite, am 4 din 8, 2 din 5, ok. Am înțeles. Nu că aici e sigur dacă mă bag cu băieții în seamă. Hai mă, mergi. Da, nici cu ăștia nu trăznesc. Ce asta? Cafea nebăută complet, jumătate de pizza. Da, merg. Nu mă plâng. Și pe aici ce avem? Bă, dar nu știu unde era șaua ăla cu scânduri. Aici? Nu, aici am fost. Ok. Ups. Bun, și acum iar ieșim să explorăm. Uite mă, aici era. Aha. Da, bine, de data asta sper că nu mă prind. Tu ești, mă? Da, desigur. Deci am intrat doar ca să ies, mulțumesc. Nu o să mai intru niciodată acolo, da, desigur. – 16 grade. Bun. Păi și mi-e cald sau mi-e frică, nu-mi dau seama. Mi-e bine, cred că ar trebui să beau ceva. Aha, crește și carisma, perfect. Hai, repede. Bun, hai, fugi de aici, că vine. Ia uita. Salut. Bine, hai, pleacă înapoi. Hai, mă, du-te de aici, că întreabă. Dacă stau după colțoare, se întâmplă ceva? Nu, ok. Salut și ție. Da, o zi bună. Ce mai avem de ciordi pe aici? Nimic? Bă, eu vreau să fur toate plăcile alea de... Hai, stai acolo. Hai, mă...
Păi și acum ce fac? Ne batem? Dei. Bă, ce bucată mi-a dat să... Bă! Mam, păi și ce fac acum? Hai mă, crăbi. Oleu. Și acum ce? Ce, gata? Ăsta a fost tot? Sau? Bă, văd că am tot ce-mi trebuie. 6 HP, mulțumesc pentru nimic. Păi și cum refac HP-ul? Hai că super glue. Trebuie să mă duc la farmacie, dar nu știu unde e farmacia. Hai, auzi tu mai repede de data asta. Bun, perfect, gata, am plecat de aici. Moral. Du-te, dracu, moral tot. Hai să găsim o farmacie, zic. Mâncare, morală, energie, așa. Bun. În ce limbă îi scrie? Dar nici nu vreau să întreb. Și... Mamă, ce e aici? Hai că am dat de tot ce era mai bun. Le iau pe toate. Ce e aici? Ok. Da, deci n-am făcut mare lucru. Ia ce face? Useful jump, epic jump, bandaj. Să repar. Hai mă, pe bune. Da, ok. Asta e mă, cum bandajez acum, asta așa puțin. Nu... Bandaje. Și nu mai am bandaje, bineînțeles. Ce tare. Bă, cine mă ăsta? Bă, ce ai mă, du-te. Hai, pleacă de aici că văd că... Skill promotion, speech, expert, maestru... Maestru la asta. Learn to be expert. Am trebuie 300 de bani și am 40, am înțeles. Hai, plec de aici. Bun, deci altă locație pe o mapă descoperită, măcar de acum încolo știu ce să fac. Mă duc la marele maestru din... Opa, asta nu puteam. Unde zic că mă duc, da, la marele maestru Strop să mă învețe. Bun, și pe aici ce mai avem? De unde mă farmacia aia? Că sunt tare curios. Desigur. Aici nu pot. Salut. Bă, da, nimeni, mă. Da, am înțeles. Da, nici asta. Bine, mă, hai plec.
Eu vreau ziare, mă. Oh, salut, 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 salut. De Dumnezeu mă aflu. Da, mulțumesc. Bun, prea multe n-am făcut de data asta, dar data viitoare ce? Nu mă... 40, 50, 60, 70... Stai că nu dau seama. Bine, hai gata, am dormit destul, că vine altul să mă fure. Speech plus 3. Mulțumesc. Bă, mă întreb, oare pot să-mi fac propria mea armată de boschetari? Cel puțin asta chiar ar fi mișto. Ce mă asta? Toată lumea mănânc bine de seară. Bun, ce mai avem pe aici? Da. Dă-i la manivelă, dă-i. Bă, am luat ceva, nu glumă. Enter. Ce dracu să cumpăr? Nu cumpăr nimic, du-te de aici. Și așa n-am bani. Asta e miere, ce? Nu, biscuit, scuzați-mă. Nu intru că aici e de rău. Da, sigur. Hai, mă. Care erau șanse? Taolo. Da, s-a dus și gagica aia. Cum s-a dus toate de fel pentru mine. Bă, eu sper că nu mor de foame acum. Am o bandaje. Nu mă interesează asta. Și 3 din 5. Ok. Le iau, mulțumesc. Ce, gata, am făcut level up? Nu, mai am puțin. Bă, dar de ce mă grăbesc? Hai, bine, mă, hai, pleacă de fața mea, să nu te văd. N-am nevoie de tine. Gata, am făcut level 2. Nu am nimic deocamdată. Bun, ce e aici? Bă, stai, mă, că nu le-am luat. Mediu, nu mulțumesc. Hai, mă, Q. Nu merge Q.
Bun, pot să fac bandaje, da sau nu? Ana, stai așa, că gură treaba. Încă o dată, stai. Acum, nu, bă, stai mă. Perfect. Bine, și acum cum mă bandajez? Hai, use. Nu mersi. Și ăsta un lozul câștigător sau cum când dați seama? Și acum ce? Numărul meu. Da, nu știu. Da, păi bă, doamnelor și domnilor, cam asta e episodul. Cred că am filmat destul, sper să nu iasă prea lung, dar și dacă iese aia e. Și, da, cam atât a fost și ne vedem la episodul următor. Salutare, salutare. Ce? Bă! Stai așa puțin. Ce vrei, mă? Uite-mă de aici, hai, dispar din fața mea. Bun, gata, hai închei episodul acum. 3, 2, 1 și baftă!